Let's go to my sharp. Ia să cu chiliosul ăsta. Uite. Hai, Ștefania, mă știi să nimerești? Sau Ștefi? Am băgat eu altă. Oh. Așa vreți? Îți place? Îți place? Da, îți place. Ești bad boy. Haide, băieți, mai ieșit. Este frumos cu sniperul. Uite-l. Prost. Hai mă, tata, dă și mie căștia cu fir. Du-te cu pistolul meu. Ce pistoale să ții în cap? Ia, hai veniți. Pa! Da. Păi nu, făceai aia. Păi, nu știu. Așa pune idee. Dar nu pot să bag acum firul. Stai. Dă-mi. Nu se aude. Nu se aude. Nu se aude, mă. Nu se aude? Nu. Nu, dă-mă alea vechi. Nu se aude? Nu, dă-mi-le pe alea vechi. Așa. Miau. Paște fericit tuturor oamenilor proști. Fugite enemy. Miau. Let's go! Hai, chiliosule. Foi praf. Dă-mă căștile aia, Sony. Pam. Easy game. De ce te bagi? Moșule! Așa, mă. Au! Let's go. Lasă-l! De ce ești bad person, mă? Ieși, mă, de aici, mă. De ce se bagă mereu ăsta peste mine, mă? Hai. Uite-l! Atac! Au! Mamă, ăsta mă enervează. I'm a big cat. Unde te aștept aici? Nu?
Da, bine că merg încet. Ce faci? Ah! No, mamă, ce prost. Mă duc. Enemy flag has drop. Good. No! Zoro! M-a trecut Zoro. Cum l-am nimerit, mă? Luați laser în cap! Baloane! Zoro, să știi că ești cel mai mare inamic al meu. Du-te! Zoro! Pleacă de aici, haide! Așa. Vino ca. Da, mă, da, ia uite cine și bossul. Ed. Let's go! What is this, the knife? No, nu el! Cel mai prost cuțit! Repede! Bine, revin de acasă. Uite-l ce dă. Tu nu te mai iei steagul, pentru că eu mă voi duce mereu înainte ta. Oh! Ba la orice ești. Hello, man. Ah. Mă. Da. Firea aia de cum femeie. Beatu, unde ești? Da. Ce prost dau! Oh, nu. Yuppie! Au! Mamă, frate. Ce niggers. Aha. Prin tunel. Bine. Așa. Așa vă vreau. Puternici și dezvoltați, oameni. Pleacă de aici, mă. Cine te crezi, mă, tu?
Așa te joci tu cu mine? Mhm. Pe mine mă interesează doar să ucid. Opa! Lasă steagul! Lasă steagul, mă! Op, started. Au! Oh, nu! Oh, no! Let's go! După el. Stai să văd acum. Să mă sincronizez. Ieși! Ieși! Ce film? Ah, ok! Ce mor oamenii ăștia. Lasă-l! Lasă-l! Ieși! Nu mă omorâ! Uite-mă. Hai să vedem acum. Nu e timp de dans. Opa! Good! Ho, ho, ho. Eu mănânc acum, am nevoie de mâncare. E bun. Ce cuțit prost am. Ah! Asi! Să și mine dansez. Yay, altă hartă. Îmi pare bine. Super jump. Uite-mă. Oh my god! Repede! De ce ești mica? De ce? Fine. Bine. Așa bătai capetele. Ca la pește. Opa. Ce te bași, mă, în mine, mă? Bowlerule ce ești. Alt bowler. Acum trebuie să fiu atent să-l văd pe ăla. De nu e. Mă retrag. Aștept. Mamă, frate. Am vrut să dai capătul ca un pește. Eu acum l-aștept. Nu, din nou ăsta! De ce? Mamă. Opa, fără.
Bine. Mamă, Bowler e acolo, bine. Hai, Bowlere. Te bați cu ce nu trebuie. Ieși. Bă, frate, ești nervat rău, Bowlere. Ia să eu ocolesc. Ce nervat. Deci dacă îl prind cu steagul în mână, eu rup capătul. De ce se bagă? Nu înțeleg. Da, ce, du ce te vede aici. Bă, frate! Nu, l-am văzut pe ăsta. Aha, vină cu. Ce nigger. Nu! Nu, lasă-l! Lasă steagul! Bine! Bravo! Good! Hai să ziceți foc acum, Bowler, ce ești. Da? Imediat mai sunt 3 minute 43. Oh, nu. Ce? Nu, că terminăm acum. Mamă, frate! Bine, măcar a dispărut steagul. 3 minute 25. Haide. Mă duc și eu pe aici. Acum. Ieși-mă de aici, Bowler enervat. Uite. Yes! Da, mă, da. Fugi cu steagul acum. Uite. Opa! Ești... Mamă, ești nesimțit rău. Așa. Ești prost. Și tu ca la... Cât o bobă de mai are creierul ăla. Aha. De ce ești bad boy? Bine, haide. 1 minut 56. Haide. Genea. Nu! Dă. Da-te! E-al meu! Yes! I'm run! Lasă-mă! Lasă-mă! Uite sacul! Gata, frate. Ce proști sunteți. Mamă, 45 de secunde. Așa de nesimțiți. Bă, Bowler e enervant ce ești. Unde-i Bowler-ul? 30 secunde. Good. Aha, uite cine dă. De ce îmi dai, mă? De ce ești nesimțit? Opa, 17 secunde. Hai să ajungem. Hai. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bine.